Salut! Astăzi facem un unboxing. De curând a fost ziua mea și am primit cadou ceva de la Crocs, ceva ce mi-am ales eu. Și voiam să vă arăt și vouă pentru că e ceva super cute. După cum bine știți, în luna martie voi juca în Charlie și Fabrica de Ciocolată la opera comică pentru copii. Voi fi Cherry Sunday și mi-am comandat o pereche de Crocs care au foarte multe briz-brizuri, le numesc eu, cu semnificație Charlie și Fabrica de Ciocolată. Just look! Trebuie să vă spun că sunt o pereche de Crocs cu blăniță. Nu mai am o pereche de Crocs cu elemente Shrek. Și mai am o geantă cu elemente Wicked. Ce faci? Hai să vedem și accesoriile. Mi-am pus un filtru pentru că de ce nu? Iar ce vedeți aici este opera pisicuței mele Jazzy. Avem așa, acesta este primul accesoriu și scrie Queen. Pentru cei care nu știu povestea Charlie și Fabrica de Ciocolată, sunt 5 copii care câștigă 5 tichete aurii pentru a vizita fabrica de ciocolată a lui Willy Wonka. Și fiecare copil are ceva specific și am încercat să selectez din varietatea de accesorii Crocs ceva să reprezinte copiii. Aici scrie Queen pentru că una din fetițe este intitulată Queen of Pop. Acesta este un mic televizor, sper că se vede, pentru că personajul meu este o reporteriță și da, este obsedată să apară la televizor. Mai departe. Doamne, cât e de drăguț! Numele personajului meu este Cherry Sunday. Just look! Cherry Sunday! Ador! Un alt copil, Augustus Gloop, este din Bavaria și m-am gândit să iau un prețel. Veruca Salt este balerină. Mike Tivi este obsedat de jocuri. Doamne, accesoriile astea sunt vis. Și Charlie Bucket, pentru că are o inimă mare, m-am gândit să iau o inimă care să-l reprezinte. Pun imediat și accesoriile pe încălțări și vă arăt. De fapt, hai să facem asta împreună. Aș vrea ca piciorul stâng, pe piciorul stâng, să fie accesoriile copiilor. Întâi o punem pe Queen of Pop. I'm the Queen of Pop now. The Queen of Pop. Cred că au loc, ia să vedem așa. Să vă arăt ce faceți aici. Și am reușit! Haideți să vă arăt cum arată. Vă aștept la opera comică în martie! Charlie și Fabrica de Ciocolată!